Liderul suprem al Iranului a decedat. China va cădea următoarea. SUA va pedepsi China pentru Vatican. Pregătiți-vă! Familia a salvat pentru a sluji. Aceasta este introducerea la acest mesaj puternic de viață și de moarte. Așa cum a spus Hristos, veți auzi de războaie și vești de războaie. Și în acest context, următorul război va fi împotriva poporului lui Dumnezeu care păzește poruncile. Sunt eu pregătit pentru această criză viitoare? Sunteți voi pregătiți pentru această criză viitoare? Am început să implementăm cele 5 chei ale supraviețuirii. Urmăriți asta. Aceasta este o experiență care vă va schimba viața. Vă voi spune că nu veți avea un război cu mine și nu veți avea un al treilea război mondial cu mine. Asta vă pot spune. Fostul lider suprem al Iranului, Ayatollahul Khamenei, este mort. Mai devreme astăzi, CENTCOM a împărtășit vestea că 3 membri ai armatei americane au fost uciși în acțiune. Ca o singură națiune ne întristăm pentru adevărații patrioți americani care au făcut sacrificiul suprem pentru națiunea noastră. Primul lucru pe care îl poți face, în opinia mea, față de un membru al armatei sau o unitate militară, este să nu duci treaba la bun sfârșit. Nu putem lăsa dușmanii noștri să creadă că nu suntem capabili să plătim un preț pentru libertatea și securitatea noastră. Așadar, știu că cei căzuți ne-ar avertiza să continuăm. Știu că camarazilor sunt gata să se întoarcă în luptă. Nu vom fi niciodată în siguranță dacă dușmanii noștri cred că nu ne putem asuma riscuri de victime. Terminați această treabă. Îndemn încă o dată garda revoluționară, armata și poliția iraniană să depună armele și să primească imunitate deplină sau să se confrunte cu o moarte sigură. Va fi o moarte sigură, nu va fi frumos. Nu noi am început acest război, dar sub președintele Trump îl terminăm. Deci iată teoria mea. Dacă ne întoarcem la 11 septembrie și când Wesley Clark a spus că vom invada 7 țări în 5 ani, despre ce vorbeați? Erau țările în care acele bănci centrale nu erau de acord să facă bani programabili. Nu vă puteți permite scurgeri și, prin urmare, au mult prea multe scurgeri în sistem pentru a continua cu ceea ce încearcă să facă. Iar Iranul și țările din blocul comunist reprezintă un punct sensibil și, cu siguranță, petrolul iranian care alimentează China conferă Chinei o mai mare independență. Familia a salvat pentru a sluji. Salutări! Bine ați venit la această creștere a puterii la amiază. Desigur, este oaza voastră spirituală în această călătorie de peregrin. Sunt gazda dumneavoastră, Andrew Henry Quez. Iubiților, mă bucur atât de mult astăzi că suntem în viață și vedem împlinirea rapidă a profețiilor din timpul sfârșitului. În al doilea rând, vreau să spun că vreau să-i mulțumesc Domnului pentru inspirația sa. În timp ce m-am rugat, am studiat, am urmărit istoria și evenimentele actuale, Domnul mi-a arătat că Iranul va cădea următorul. Acum, desigur, acest război este fluid. Lucrurile pot merge la stânga, lucrurile pot merge la dreapta, dar așa cum stau lucrurile, liderul suprem al Iranului este mort. Acea mișcare și acel guvern au fost zdruncinate din temelii. Au plecat genunchiul în fața Babilonului modern și a aliaților săi. Iar mass media a înregistrat acest lucru în 5 ianuarie, 6 ianuarie, 8 ianuarie, 12 ianuarie, 13 ianuarie. Am relatat despre asta, Cuba, Venezuela, Iran. Dacă vă uitați la aceste miniaturi, căutați videoclipurile. Dumnezeu mi-a arătat că acest lucru se va întâmpla.
Și prieteni, nu mă numesc profet, nici nu sunt profet. Pur și simplu urmez cuvântul lui Dumnezeu, urmăresc istoria și îmi dau seama ce urmează. Acestea sunt semne ale zilelor din urmă. Și prieteni, înainte de a intra în miezul problemei de astăzi, în detalii, vreau să spun următoarele. Vreau să înțelegeți tema acestei creșteri de putere la amiază. Numărul 1. Istoria biblică trebuie repetată, iar profețiile despre sfârșitul timpului trebuie împlinite. Îi spuneam soției mele în această dimineață că am petrecut ore întregi rugându-mă și studiind, ca să adun toate materialele pe care le voi împărtăși cu voi astăzi. Și după ce am pus piesele pe masă, jumătate din ele nu se află în această lecție principală de astăzi. Jumătate din ele, partea a doua, partea a treia, partea a patra. Dar ceea ce veți primi astăzi va fi o prezentare care vă va schimba viața în bine. Prea iubiților, în Scripturi, Dumnezeu a ridicat în mod providențial Babilonul antic sub Nebucadnețar. Și Dumnezeu l-a folosit pe Nebucadnețar al Babilonului pentru a pedepsi națiunile, a răsturna națiunile, iar Babilonul a devenit o superputere mondială. Numărul 2. Vreau să mă asigur că totul este exprimat succint, pentru că totul este despre convingere și persoasiune, nu doar despre informație. Voi împărtăși cu voi ceea ce vorbitorii din mass media MSN și din mass media alternativă nu pot împărtăși cu voi. Ei nu înțeleg profețiile despre timpul sfârșitului din Biblie și din spiritul profeției. Numărul 2. Babilonul în trecut avea un braț civil, militar și unul religios. I-a obligat Nebucadnețar pe oameni să se închine. Daniel 3. Da, avea un braț civil, militar, precum și unul religios. A asediat Babilonul Ierusalimul. Da, Daniel 1, militar și religios. Urmăriți cu atenție punctul 3. Cine este Babilonul în zilele din urmă? Babilonul în zilele din urmă este papalitatea, în primul rând. Apocalipsa 17, versetele de la 1 la 6. Apocalipsa 18 cu 2, până la capătul întregului capitol. Babilonul, papalitatea. Dar Babilonul în zilele din urmă, papalitatea, nu are o armată. Punctul 4. Deci, pe cine spune Biblia că Babilonul, papalitatea, va folosi ca braț militar pentru a răsturna națiunile și readuce papalitatea la stăpânirea mondială, pentru că papalitatea a câștigat lumea între anii 538 după Hristos și 1798. Armata acelei țări, în primul rând, este Statele Unite ale Americii. Asta e tot. Punctul numărul 5. Am văzut că Babilonul în trecut a asediat națiunile. Asta înseamnă că națiunile nu puteau cumpăra, nu puteau vinde. Babilonul le-a tăiat resursele pentru a le face să se închine în fața Babilonului. Nebucadnețar, ok? Punctul numărul 6. Ce face America acum? Asediază națiunile pentru a le tăia resursele, pentru a le face să se încline în fața Americii și, prin extensie, să se încline în fața Vaticanului. Și cu asta s-a terminat războiul în Venezuela, pentru că America, Vaticanul, disprețuiește China. O, prieteni, urmăriți asta. Cu asta s-a terminat războiul, când America a răsturnat Iranul, pentru că atât Venezuela cât și Iranul susțin China cu petrol. Iar țările funcționează pe bază de petrol. Asta e tot. Pentru a slăbi China economic, militar, astfel încât America să devină, America să rămână singura superputere a lumii.
Nu poate fi respins. Și prietenii mei, urmăriți cu atenție. Am văzut mai devreme, în 1989-1991, Vaticanul a folosit armata americană pentru a răsturna fosta Uniune Sovietică în timpul războiului rece. Urmăriți asta astăzi, prietenii mei, urmăriți asta. Numărul 7. Pe baza profeției despre sfârșitul timpului, semnul fiarei va fi impus. Închinarea duminicală prin lege în fiecare națiune. Prea iubiților, vă dați seama că China este una dintre puținele națiuni unde Vaticanul nu are control. Urmăriți ce voi demonstra astăzi. China și celelalte 4 națiuni, sau cam așa ceva, nu se compară economic sau militar cu China. Deci China este acea rață sigură. China are ochiul boului pe spate. China este un regim comunist. China trebuie să cadă. Asta e. Legea duminicală trebuie să fie aplicată acolo. China trebuie să cadă. Și despre asta este vorba în acest război. Acum nu voi simplifica prea mult războiul, dar vă ofer o perspectivă astăzi. În dimineața de sabat v-am oferit perspectiva semnului fiarei. În seara de sabat v-am oferit perspectiva economică financiară. Astăzi este perspectiva Chinei. Uitați-vă la asta, prieteni. Punctul numărul 8. Aceasta este o împlinire a lui Daniel 11, versetele 40 și 41. Prietenii mei, sunteți pregătiți pentru asta acum? Salvat pentru a sluji live. Vreau ca voi toți să interacționați cu conținutul. Voi trece în curând la secțiunea de comentarii. Haideți să intrăm în detalii acum. Sunteți pregătiți, prietenii mei? Haideți! În ultimele 36 de ore, Statele Unite și partenerii săi au lansat operațiunea Epic Fury, Furia Epică, una dintre cele mai mari, mai complexe și mai copleșitoare ofensive militare pe care lumea le-a văzut vreodată. Nimeni nu a mai văzut așa ceva. Am lovit sute de ținte în Iran, inclusiv instalații ale gărzii revoluționare, sisteme iraniene de apărare aeriană. Tocmai acum s-a anunțat că am distrus 9 nave, plus clădirile lor navale, totul într-o chestiune de doar câteva minute. Fostul lider suprem al Iranului, Ayatollahul Khamenei, este mort. Milă. Și acum Trump spune că 3 militari din America sunt de asemenea morți. Mai devreme astăzi, CENTCOM a anunțat că 3 membri ai armatei americane au fost uciși în acțiune. Ca o singură națiune ne întristăm pentru adevărații patrioți americani care au făcut sacrificiul suprem pentru națiunea noastră. Chiar dacă continuăm misiunea dreaptă pentru care și-au dat viața, ne rugăm pentru recuperarea completă a răniților și trimitem imensa noastră dragoste și recunoștință eternă familiilor celor căzuți. Și din păcate, probabil vor fi mai mulți înainte de a se termina. Așa stau lucrurile. Probabil vor fi mai mulți, dar vom face tot posibilul acolo unde va fi cazul. Dar America le va răzbuna moartea și va da cea mai cumplită lovitură teroriștilor care au purtat război, practic, împotriva civilizației. Au purtat război împotriva civilizației însăși. Destul cu asta, iubiților, vreau să spun asta. Nu pot trece cu vederea cuvintele "purtăm un război drept". Cuvintele lui Trump, salvat pentru a sluji în direct. Vă amintiți de vreun război anterior în care mass media, președintele și papa au numit acel război un război spiritual, un război drept, un război religios? Dacă vă amintiți de acel război, spuneți-mi-l în secțiunea de comentarii. Iubiților, a fost pe vremea când Reagan a spus: Gorbaciov, dărâmați acest zid. Când Papa Ioan Paul al II-lea, pe atunci președintele
Ronald Reagan, a răsturnat Imperiul Comunist. Acel război continuă și astăzi, de aceea China trebuie să cadă. Iată-l pe Trump, prietenii mei, vorbind despre predare sau moarte sigură. Îndemn încă o dată garda revoluționară, armata și poliția iraniană să depună armele și să primească imunitate deplină sau să se confrunte cu o moarte sigură. Va fi o moarte sigură, nu va fi frumos. Cred că într-o zi, Richard, trebuie să onorăm această oportunitate și să avem o conversație cu Catherine Austin Fitts. Pentru că, prieteni, Catherine Austin Fitts a vorbit la Tucker Carlson acum câteva zile, acum 2 zile. S-a așezat cu Carlson și am ascultat aproape cuvânt cu cuvânt ceea ce am împărtășit pe 5, 6, 8, 12 și 13 ianuarie, ceea ce ea a repetat. Iată această secțiune. Urmăriți cu atenție aici. Catherine Austin Fitts va repovesti relatarea lui Wesley Clark, un general de armată, aici în SUA. Ascultați ce a spus el și vă voi da cuvintele ei împreună cu domnul Carlson. Așa că m-am întors să-l văd câteva săptămâni mai târziu și la vremea aceea bombardam Afganistanul. Am întrebat, vom intra în război cu Irakul? Și el a spus, e mai rău decât atât. S-a întins spre birou, a luat o bucată de hârtie, a spus, tocmai am primit asta de sus, adică de la biroul secretarului apărării de astăzi. Și ea a spus, acesta este un memoriu care descrie cum vom elimina 7 țări în 5 ani, începând cu Irakul, apoi Siria, Libanul, Libia, Somalia, Sudanul și terminând cu Iranul. Este clasificat? El a spus, da, domnule. Destul cu asta. Și iată pe Catherine Austin Fitts și puteți să vă uitați la CV-ul ei că este calificată să abordeze aceste puncte. Ascultați ce a spus la Tucker Carlson, făcând diverse declarații și ne va oferi o perspectivă. Iar acea perspectivă este că Iranul a trebuit să plece, deoarece Banca Centrală a Iranului nu era în pas cu politica tiranilor de a implementa o societate de plăți exclusiv digitale. Iranul nu era pentru asta, așa că Iranul a trebuit să plece. Aceasta este partea economică. Ceea ce vă spun este că, pe baza profețiilor despre sfârșitul timpului, Iranul a trebuit să plece, deoarece Iranul sprijină și oferă resurse pentru a menține China pe linia de plutire. Ținta este China, China comunistă. Comunismul trebuie să cadă, deoarece comunismul a înlăturat papalitatea în 1798 în Franța. Suntem împreună acum, deci aceasta este o represalie. Bine, nu uitați asta, voi reveni asupra ei. Așadar, iată perspectiva lui Catherine Austin Fitts. Deci, iată teoria mea. Dacă ne întoarcem la 11 septembrie, când Wesley Clark a spus că vom invada 7 țări în 5 ani, despre ce vorbea? Erau țări în care băncile centrale nu erau de acord să facă bani programabili și structurile lor de guvernanță nu erau de acord. Practic, știi, eu, din cauza lui Epstein, îl voi numi modelul scutului Rockefeller și Rothschild. A existat un efort de a spune, bine, practic vom afirma controlul asupra băncilor centrale din acele țări. Aceasta este interpretarea mea și cred că unul dintre motivele pentru care vedem atât de multă tensiune în jurul Iranului este acela că Irakul în acest moment este marea scurgere din sistem. Mă bucur atât de mult că ceea ce se spune este înregistrat. Am pus acele clipuri din 5 ianuarie în care vă spuneam ce urma să se întâmple, iar Catherine Austin Fitts s-a întors după aceea și a nimerit-o. Iranul este o problemă, o scurgere în sistem. Și acum v-ar spune că China, nu doar Iranul, ci China vrea să fie independentă cu propriul sistem și guvernare.
Nu vrea să-i se dicteze. Și mă întreb ce țară vrea să controleze China. Iubiților, nu este America. Țara principală este Vaticanul. Voi demonstra asta în scurt timp. Vedeți această creștere a puterii la amiază? Vedeți această creștere a puterii la amiază? Urmăriți asta. Catherine Austin Fitz. Continuați. Ei bine, știți, Banca Centrală a Iranului contează. Unul dintre motivele pentru care contează este că petrolul și energia lor sunt foarte importante, inclusiv pentru China. Da, și asta este foarte important în sistemul blocului comunist. Ceea ce încearcă să facă sistemul blocului comunist este să creeze sisteme de plăți independente. Dar dacă vrei să ieși cu bani programabili, cu ID-uri digitale, care sunt interoperabile la nivel global, și bani programabili, care controlează în fiecare jurisdicție central, nu îți poți permite scurgeri. Așadar, ai mult prea multe scurgeri în sistem pentru a continua cu ceea ce încearcă să facă. Și Iranul este, iar națiunile din blocul comunist sunt un punct de blocaj. Și cu siguranță petrolul Iranului, care alimentează China, îi conferă Chinei o mai mare independență. Asta e tot. Este cât se poate de clar. Văd oameni în secțiunea de comentarii întrebând: este Israel? Este Israel? Pastore, ce zici de Israel? Permiteți-mi să vă spun asta. Ori de câte ori mass media promovează o anumită narațiune, este o perdea de fum. Ce spune Biblia? Spune Biblia că Israelul va încerca să controleze națiunile? Ce text spune asta? Ce text spune că Israelul va încerca să controleze națiunile și să înrobească lumea? Ce text spune asta? Haideți, prieteni, ce text spune asta? Suntem creștini care cred în Biblie. Suntem studenți ai profețiilor biblice. Nu suntem studenți ai știrilor și predicțiilor. Este Vaticanul. Spun că nu există nicio legătură cu Israelul. Nu spun asta, dar asta e o idee la îndemână. Este pur și simplu persoana din față. Uitați-vă aici. Uitați-vă aici, în timp ce femeia este în spatele cortinei. Uitați-vă aici, în timp ce femeia curvă este în spatele cortinei. Haideți, prieteni, treziți-vă. Bine, este Vaticanul. Este papalitatea. Priviți cu atenție. Deci, credeți că unul dintre motivele din spatele răsturnării tuturor acestor guverne a fost crearea rețelei de control despre care vorbim acum? Corect. Deci, dacă ne întoarcem în urmă, l-ați avut în emisiunea voastră pe minunatul Richard Warner, iar Richard are o carte numită Prinții din Iene, care este despre efortul de a prelua controlul asupra băncii centrale japoneze și cred că la ceea ce vă uitați, cred că o parte din situația actuală, atât cu Rusia cât și cu Iranul, este cum vă veți asigura că acele bănci centrale sunt complet incluse în sistem. Cum vă veți asigura că toate sunt de acord, în special China este de acord? Iubiților, dacă puteți, vreau să căutați cu toții asta pe Google. Care națiune este mai puternică din punct de vedere economic? China sau Rusia? China sau Rusia? Fără îndoială, China. Mult mai superioară financiar decât Rusia. Deci, când vorbim despre națiunile BRICS, Brazilia, Rusia, India, China, Africa de Sud, care națiune este acel liant? Care este China? Deci, dacă China este paralizată, mutilată, da, ce se întâmplă? BRICS cade, iar dolarul american, fie că este vorba de moneda fiat, fie de ceea ce vor lansa în continuare, moneda digitală, rămâne moneda de rezervă a lumii. Asta e tot. Deci, financiar, militar, America rămâne superputerea lumii. Iar Vaticanul trebuie să o facă așa. Asta e tot. Asta e tot. Nu vă lăsați înșelați de mass media și de oamenii de pe X.
Nu vă lăsați distrași. Suntem creștini care cred în Biblie. Suntem studenți ai profețiilor biblice. Toată lumea fiți atenți. Și de aceea inspirația ne-a spus să urmărim aceste națiuni, India, China și Rusia, care alcătuiesc națiunile BRICS. În acest segment voi pune carne pe schelet și voi confirma ceea ce am spus în discursul meu de deschidere despre Babilonul din trecut și Babilonul din ultimele zile. Cine controlează energia, controlează națiuni și continente întregi. Energie, milă. Energie, acesta este petrolul. Și de aceea Trump a spus că acordul climatic de la Paris, de la ONU, este o înșelătorie. Pentru a rămâne superputerea lumii, America trebuie să controleze petrolul. Dacă vă alăturați acordului climatic de la Paris, trebuie să abandonați combustibilii fosili. Am relatat despre asta sâmbătă, seara trecută. Nu merg pe această cale chiar acum. Pe ecran, ascultați cu atenție. Privind înainte rapid în sistemul monetar global, au loc schimbări care ar putea afecta rolul internațional al dolarului în viitor. Majoritatea economiilor importante au deja sau sunt în curs de dezvoltare a plăților instantanee 24 de ore din 7 zile. Serviciul nostru FedNow va fi online în 2023 și având în vedere creșterea extraordinară a activelor cripto și a monedelor stabile, examinăm dacă o monedă digitală a Băncii Centrale a SUA ar îmbunătăți un sistem de plăți intern deja sigur și eficient. Așa cum se menționează în cartea noastră albă pe această temă, o CBDC americană ar putea de asemenea să ajute la menținerea poziției internaționale a dolarului. Asta e tot. Uitați-vă, și de aceea acest articol spune, observați, China pune în pericol poziția SUA ca monedă de rezervă a lumii. Deschideți ochii, prieteni. Și de aceea Iranul a trebuit eliminat pentru a slăbi China. Deci aceasta este profeția timpului sfârșitului. Pentru ca semnul fiarei să fie impus, Vaticanul trebuie să revină la dominația mondială. America este cea care face asta, dar America nu poate decât dacă devine și rămâne singura superputere a lumii. Asta e tot. Deci orice altă amenințare la adresa poziției Americii trebuie înăbușită. Deci America nu va lansa un atac direct împotriva Chinei, nu. Haideți să asediem China, asta e tot. De unde obține China resurse pentru a opera? Bine? Venezuela, doborâții, Iran, eliminații. Asta e tot. Este un asediu. Doamne, ai milă de sufletele noastre. Este un asediu. Chiar pe ecran, aceea este scriptura voastră, unde Dumnezeu l-a ridicat pe Nebucadnețar să fie singura superputere a lumii și Nebucadnețar era națiunea care controla Babilonul. Și în acea scriptură se confirmă că Dumnezeu i-a dat lui Nebucadnețar, împăratul Babilonului, superputerea lumii. Și astăzi, cine este Babilonul modern? Este papalitatea. Dar papalitatea nu are o armată permanentă sau o armată. Nebucadnețar avea două brațe, religios și militar. Babilonul modern, papalitatea, nu are un braț militar. Deci, pe baza profețiilor din timpul sfârșitului, ce țară îi va da acea putere militară? Este America. Eu sunt cel ales. Eu sunt cel ales. Încă o dată, eu sunt cel ales. Asta e tot. Așa cum putea spune Nebucadnețar, eu sunt cel ales. Eu sunt cel ales. Dumnezeu mi-a dat această națiune pentru a controla toate celelalte națiuni. Nebucadnețar, președintele Trump.
Ce aplicație puternică, biblică și corectă! Și bazat pe războiul rece, nimeni nu poate infirma acest lucru, iar Ioan Paul al II-lea a folosit armata americană pentru a răsturna fosta Uniune Sovietică. Nici o persoană sănătoasă și sensibilă nu poate infirma asta. Time Magazine, pentru a confirma acest lucru, este chiar pe ecran, prieteni. A fost un război spiritual, cuvintele albastre. Comunismul, ateismul trebuie să cadă. Țarul, regele Sudului, Daniel 11, versetele de la 40 la 41, s-a împlinit și continuă să se împlinească. Este pe ecran, chiar acolo. Puterea militară trebuie să cadă. E chiar acolo, prieteni, cuvintele subliniate cu roșu. A fost presiunea morală, economică, politică și militară din partea papei și a președintelui Americii, care a dărâmat comunismul. Nimeni nu poate infirma asta, clar ca ziua, prieteni. Și semnul fiarei va fi impus. Fiecare națiune trebuie să primească semnul fiarei. Dar care națiune? Care națiune a respins, a disprețuit Vaticanul? Sunt câteva pe care le voi menționa, dar există una care se detașează în mod clar și aceea este China. Acesta este principalul motiv, motivul primordial pentru care Iranul a trebuit să cadă. Știți câte ore m-am rugat pentru asta, pentru a găsi materiale care să confirme acest lucru, bazate pe istoria biblică și evenimentele actuale? Vedeți această creștere a puterii la amiază? Urmăriți asta. Domnul Gorbaciov a deschis această poartă. Domnul Gorbaciov dărâmă acest zid. Să mergem mai departe. Eu sunt alesul. Eu sunt alesul. Eu sunt alesul. Ascultați. Viața mea a fost salvată dintr-un motiv. Am fost salvat de Dumnezeu pentru a face America din nou măreață. Salvat pentru a sluji în direct. Nu v-am uitat. În timpurile biblice, cine a spus odată cuvinte similare? Voi face acest loc măreț. Cine a spus odată aceste cuvinte? Vorbiți cu mine în secțiunea de comentarii. Cine a spus odată aceste cuvinte? Nebucadnețar, René, Bowen, desigur. Nebucadnețar. Ce conexiune! Iată Daniel, capitolul 4. Nu este acesta mărețul Babilon, măreața America, ca și cum, prieteni, dintre toate sloganurile pe care le-ar fi putut folosi președintele Trump, de ce acest slogan? Iar credeți că lucrurile se fac accidental? Ok. Salvat pentru a sluji în direct. Vă provoc din nou. Vă amintiți de cineva din Biblie care urma să spună niște cuvinte, dar Dumnezeu a spus, cuvintele pe care ți le dau le vei rosti? Dar acea zisă persoană l-a respins anterior pe Dumnezeu. Cine vă vine în minte? Permiteți-mi să vă dau un indiciu. Bine, nu aveți nevoie de un indiciu. Este în secțiunea de comentarii. Jonathan? Da, Claudine, Oscar. Este Balaam. Nu este nimic întâmplător. Să facem America din nou măreață. Sunt cuvinte similare cu cele ale lui Nebucadnețar. Continuați. Ascultați din nou. Cred că viața mea a fost salvată în ziua aceea, în Butler, dintr-un motiv foarte bun. Am fost salvat de Dumnezeu pentru a face America din nou măreață. Cred asta. Da, pentru că din nou este un refren. Președintele Trump este Nebucadnețarul modern, din punct de vedere militar, nu în principal din punct de vedere religios. Mai târziu, da, dar acum el este brațul militar al Vaticanului, Babilonul modern.
care asediază națiunile, controlează națiunile, astfel încât Vaticanul să poată conduce în acele națiuni. Eu sunt alesul, eu sunt alesul, eu sunt alesul. De câte ori am redat clipul ăla? Până acum, știți ce înseamnă asta? Este unul dintre noile mele hobby-uri să rulez clipul ăla. Și iată-l pe Trump confirmând, la fel ca Nebucadnețar, care avea cea mai puternică armată din lume. De ce vă gândiți iar și iar că Trump spune asta? Prieteni, opriți-vă chiar aici. Doar în 2016, America avea o armată puternică? Nu. Care alt președinte în ultimii 40 de ani a tot spus că America are cea mai puternică armată? Iubiților, am căutat pe Google. Am întrebat în chatul GPT, nu unul, ci Trump. Hotărârea noastră și la fel cea a Israelului nu a fost niciodată mai puternică. America este acum din nou, de departe, cea mai bogată și cea mai puternică națiune din lume. Citind printre rânduri, este prima dată când aud că Trump spune acum, America este cea mai bogată. Stai puțin. În fiecare clip video anterior, înainte de a răsturna Iranul, nu a combinat niciodată cele două, armata și cei mai bogați. Cei mai bogați, niciodată. Dacă aveți acele clipuri, trimiteți-le. Nu găsesc niciunul, dar odată ce a răsturnat Iranul, știe că ținta principală este China. Financiar, China este amenințarea, așa că acum poate spune cu mândrie, umflându-și pieptul, omul ăsta lăudăros, că suntem acum cea mai bogată și mai puternică armată. Statele Unite au cea mai puternică armată pe care lumea a văzut-o vreodată. Mi-am reconstruit armata în primul meu mandat. Nu a existat niciodată o armată așa cum avem noi și, sincer, nu există nimeni nici pe departe. Dar noi suntem statul numărul 1 din lume care susține terorismul, așa că putem face ceva în privința a ceea ce fac ei. Milă. Acest regim va învăța în curând că nimeni nu ar trebui să conteste puterea și puterea forțelor armate ale Statelor Unite. Mi-am construit și reconstruit armata noastră în prima mea administrație și nu există nicio armată pe pământ, nici măcar apropiată de puterea, forța sau sofisticarea ei. Dar Statele Unite au dovedit încă o dată că avem cea mai puternică, cea mai letală, cea mai sofisticată și cea mai înfricoșătoare armată de pe planeta Pământ și nici măcar nu se apropie. Și spun asta de mult timp. Nimeni nu ne poate învinge. Nimeni. Nu vrem să avem asta. Nu avem o discuție. Dar citești totul și vezi totul. Nimeni nu ar fi putut face asta. Nimeni nu are armele noastre. Nimeni nu are calitatea armelor noastre. Ok, iubiților, este clar. Eu sunt alesul, eu sunt alesul, eu sunt alesul. La fel ca și în cazul lui Nebucadnețar. În acest segment voi confirma acum China. Prietenii mei, știți câte ore m-am rugat pentru asta? Știți la câte fișiere m-am întors? Scripturi la care m-am întors? Haideți, acest segment, China, un asediu a fost pus oficial în jurul Chinei. Poate că nu cu cel personal fizic, militar, dar financiar. China va cădea. Prezic asta chiar acum. Va cădea pe baza profețiilor din timpul sfârșitului. Pe ecran, aceasta este scriptura voastră care a confirmat că Babilonul antic, Nebucadnețar, a fost folosit de Dumnezeu pentru a asedia națiunile. Cuvintele roșii în partea de jos. Ultima frază. Nebucadnețar urma să pedepsească națiunile cu sabia, cu foamete. Foamete? Un asediu? Nu poți cumpăra, nu poți vinde. Uitați-vă la ecran chiar acolo.
De ce a trebuit Venezuela să fie eliminată? Pentru că Venezuela susține China cu petrol. Apoi Iranul, rapid. Iranul a trebuit să cadă. Iată-l. Iranul aprovizionează China. China își obține cea mai mare parte a petrolului din Venezuela și Iran. Asta e tot. Am acoperit asta, prietenii mei. Treceți peste asta. Și de aceea am spus înainte să se termine, Iranul trebuie să cadă. Și am mai spus de asemenea asta în ianuarie. China trebuie să cadă. Urmați doar profețiile despre sfârșitul timpului, evenimentele actuale. Și asta spune Cartea Educație, pagina 178. Trebuie să știm unde ne aflăm astăzi în procesiunea veacurilor. Tot ce se va întâmpla în ordinea precisă. Profețiile despre sfârșitul lumii, studiați-le, prieteni. Am petrecut ore întregi analizând cuvântul lui Dumnezeu, istoria, evenimentele actuale de pe ecran. Ascultați ce spune asta, tensiunile dintre China și Taiwan. Toți cei din secțiunea de comentarii au aflat asta astăzi. Sunt știri de ultimă oră. Cei dintre voi care știu își amintesc asta astăzi. Titlul spune: tensiunile dintre China pe de o parte și Taiwan pe de altă parte sunt la un punct culminant. Bine, pentru că China vrea să reunifice Taiwanul. Prietenii mei, chiar acum există un război clocotind între China și Taiwan. China este comunistă, Taiwan nu. Urmăriți-mă cu atenție aici. China vrea să readucă Taiwanul sub umbrela sa, la fel cum Rusia vrea să reanexeze, să readucă Ucraina sub umbrela sa. Dar să rămânem aici cu China și Taiwanul. Pe ecran chiar acum scrie că Vaticanul a recunoscut Taiwanul, China nu. Vaticanul este o putere geopolitică semnificativă, deoarece Vaticanul este singura entitate europeană care susține Taiwanul și respinge China. Milă. Vaticanul respinge, citez, principiul unei singure Chine. Ultima propoziție din caseta roșie de sus. Ascultați. De aceea China a spus că Vaticanul nu poate numi preoți și episcopi în China. Acest lucru este în desfășurare și nici măcar Papa Francisc, iezuitul, nu a reușit să facă China să se încline și să-i permită papei să numească preoți episcopi în China. China a spus nu. Dacă vom permite bisericii romano-catolice să fie pe insula noastră, în țara noastră, noi vom controla biserica, noi vom numi preoți și episcopi. Vedeți asta, prieteni? Asta e pe plan secundar. Nimeni nu vorbește despre asta. Vaticanul disprețuiește China. Asta e tot. Pe ecran. Nici măcar Papa nu a putut determina China să-și plece genunchiul. Puteți întrerupe videoclipul și citi asta. Asta e problema. Continuați aici, prieteni. Și papalitatea încearcă acum să preia controlul asupra Chinei, folosindu-i pe iezuiți în școli, în colegiile din China. Dar asta e prea lent. Așa lucrează iezuiții. Pentru a prelua controlul asupra națiunilor, lucrează în școli. Și așa preiei controlul asupra națiunilor prin educație. Leopardul, petele. Leopardul este Grecia, educație, înțelepciune falsă. Leopardul, iezuiții. Unii dintre voi ați înțeles.
alții nu. Să mergem mai departe. Și de aceea Vaticanul trebuie acum să folosească o putere militară pentru a slăbi China. Să trecem de asta. De sus, predicatorule, spune. Vaticanul oficial recunoaște Taiwanul. Taiwanul este singurul stat suveran care face acest lucru. Ce? Dintre toate țările din Europa, Vaticanul este singurul care recunoaște Taiwanul, ceea ce înseamnă că Vaticanul respinge China, ținta. Priviți cu atenție acum. Sfântul Scaun, Vaticanul, nu are un ambasador în China. Nu are niciunul. Ce înseamnă un ambasador din America către o națiune? Conectează acea națiune la America. Vaticanul nu are un ambasador în China, niciunul. Deci nu există nicio conexiune, niciun control în China. Nu există spioni în China, cu excepția iezuiților. Aceasta este problema și legea duminicală trebuie aplicată în fiecare națiune. Dar China respinge Vaticanul. Să ne oprim chiar aici. Salvat pentru a sluji în direct. Sunt aceste lucruri clare până acum? Dacă punctele sunt clare până acum, dați-mi în secțiunea de comentarii aceste cuvinte. Un cui într-un loc sigur. N-I-S-P-A-N-I-S-P. Un cui într-un loc sigur. Asta e tot. Să continuăm aici, prietenii mei, să continuăm. Priviți cu atenție. Pe baza rapoartelor vreau să observați cu toții acest lucru. Ce națiuni sunt foarte ostile Vaticanului? Ce națiuni? Știți că Coreea de Nord și China sunt în fruntea listei? Coreea de Nord și China, cele mai ostile, împotriva Vaticanului. Ei, fratele meu predicator, scrie pe Google, are Vaticanul un ambasador în Coreea de Nord? Are Vaticanul un ambasador în Coreea de Nord? Reveniți aici. Iubiților, care dintre aceștia doi reprezintă cu adevărat o amenințare pentru Vatican? Coreea de Nord sau China? Coreea de Nord sau China? Care? Haideți, prieteni. Este vorba de China, pentru că China are economia, structura financiară pentru a provoca orice națiune. Nu acum. China. Și de aceea China trebuie să cadă. Continuați. Reveniți aici. Reveniți spre aici. Hai, predicator. O, bine. Deci trebuie să vă cumpărați un computer și să cumpărați Google. Ok. Iubiților, cei care sunteți în direct acum, știe cineva data la care China i-a expulzat pe iezuiți? Când China i-a expulzat pe preoți? Când China i-a expulzat pe episcopi de pe continent? În ce an? Milă, în ce an? Știe cineva? Pe ecran, predicator. Pe ecran, pune pe ecran. 1954. Până în 1954, China i-a expulzat pe liderii romano-catolici și a transformat ceea ce mai rămăsese din romano-catolici într-o biserică de stat. Asta e tot, prieteni. Știți câte ore de studiu și rugăciune s-au investit în asta, prieteni? Așa că acum e răzbunare. Vaticanul nu uită. Cum a spus Abraham Lincoln, haide Jared, despre iezuiți. Cum a spus Abraham Lincoln, iezuiții nu uită. Preoții nu uită. E răzbunare. E represalii, prieteni. Vrei să spui că ne-ai dat afară? Cum îndrăznește China să respingă biserica romano-catolică? Cum îndrăznește?
Vedeți, prieteni, și acum vedeți de ce Vaticanul folosește America pentru a-i face treaba murdară ca răzbunare pentru China. Asta e tot. Acum stați puțin. Voi trece acum la Salvat pentru a servi live, în special pentru cei care urmăresc cu sinceritate această platformă de câțiva ani. Care altă țară i-a expulzat pe iezuiți? I-a expulzat pe preoți, i-a expulzat pe episcopi de pe insula sa. De pe insula sa. De pe insula sa. Haideți să venim în lumea nouă. Care țară? Care? Nu. Nu Franța încă, David. Voi reveni la Franța mai târziu. Nu, nu Coreea de Nord. Dă-mi o țară, nu Portugalia, Oscar. Haide, Parker, ai nimerit-o, Violet, Merlin. Da, e Cuba. Cuba. Iubiților, totul are sens acum. Și ce s-a întâmplat recent cu Cuba? Are sens. Și acesta este unul dintre motivele pentru care Trump a paralizat, a răsturnat Venezuela. Ce s-a întâmplat apoi cu Cuba? Cuba trebuie să cadă. Milă. Care persoană sănătoasă la minte poate vreodată contesta ceea ce tocmai am spus și câștiga? Nu puteți. China i-a expulzat pe preoți, iezuiți și episcopi. Aceasta este o represalie. Cuba a făcut asta, iar Cuba plătește acum scump pentru asta. Urmăriți cu atenție ecranul. Uitați, prieteni, în 1961 Cuba i-a expulzat pe iezuiți. Asta e tot. Și aceea a fost Revoluția cubaneză. Este cineva aici din Cuba? Este cineva aici din Cuba? Să continuăm aici, prieteni. E pe ecran. Până în 1961, asta e tot. Și observați, observați. Obama relaxează embargoul asupra Cubei. Acum opriți-vă chiar aici. Iubiților, în acest segment vreau ca voi toți să vă întoarceți la platforma noastră și veți vedea că am prezentat perfect acest lucru cu Cuba. Nu vă pot oferi toate acele puncte de discuție acum, pur și simplu nu pot. Timpul este împotriva mea acum. Dacă mergeți la miniatură, căutați o miniatură în care menționez Cuba, în același timp cu Venezuela. Venezuela și Cuba este fie 5, 6, 8, 12 sau 13 ianuarie anul acesta, în ianuarie, când am relatat despre Cuba. Bine, mergeți să urmăriți asta, este totul acolo. Haide, predicatorule, vină înapoi aici, hai să mergem mai departe. Observați acum, aici, permiteți-mi să mă duc la un videoclip. Ascultați. În Cuba, scene emoționante de sărbătoare, în timp ce prizonierii eliberați de guvern se întorc acasă. Eliberarea treptată a 553 de prizonieri a fost anunțată marți, la doar câteva ore după ce administrația Biden a declarat că va elimina Cuba de pe lista sa de state sponsori ai terorismului, ca parte a unui acord intermediat cu Vaticanul. E clar, acesta este un alt cui într-un loc sigur. America, ce a făcut Cubei? Din cauza cui? Prieteni, urmăriți cu atenție. De când administrația Biden a ridicat embargoul asupra Cubei, acum pot face comerț. Acum pot cumpăra și vinde datorită Vaticanului. Asta înseamnă că, datorită Vaticanului, America poate aplica un embargo asupra națiunilor. Dacă, datorită Vaticanului, America ridică embargoul, elimină embargoul, dacă merge într-o direcție, înseamnă că poate merge și în cealaltă. Nu mă puteți contesta și câștiga mărturia. Prieteni, multă rugăciune și studiu au fost investite în asta. Este clar, America face treaba murdară a Vaticanului. Continuați aici, prieteni, mergeți să vizionați videoclipul acela. Și apoi Cuba, se spune, l-a înșelat pe Biden, administrația Biden, și a înșelat Vaticanul. Și de aceea vedeți ce s-a întâmplat cu Venezuela. Da, urmăriți cu atenție acum. Nu pot trece în revistă toate detaliile. Ascultați.
Și toți din lume gândesc diferit față de cum gândea acum câteva zile din cauza a ceea ce ați făcut. Cuba este gata să cadă. Da, Cuba pare că este gata să cadă. Nu știu cum vor rezista, dar Cuba acum nu are niciun venit. Ei își obțin toate veniturile din Venezuela, din petrolul venezuelean. Nu primesc nimic din el și Cuba este literalmente gata să cadă. Aveți o mulțime de cubanezi americani minunați, care vor fi foarte fericiți de asta. Este clar. De câte dovezi mai aveți nevoie? Știți câte ore și rugăciuni au fost investite în asta, prieteni? Deci, ce se va întâmpla cu China? Continuați. Senatorul Lindsey Graham spune: așteaptă să vezi ce se întâmplă în Cuba. Cuba este o dictatură comunistă care a ucis preoți și călugărițe, care s-au rugat pentru propriul popor. Zilele lor sunt numărate. Ne vom trezi într-o zi, sper în 2026, în curtea noastră, vom avea aliați în aceste țări, făcând afaceri cu America. Este clar, Cuba este o țară comunistă, dar China este o țară comunistă. Cuba a ucis preoți și călugărițe. Deci, așteptați un minut, acesta este un război religios. China i-a expulzat pe preoți călugărițe iezuiți în 1954. Așa că acum Cuba primește sancțiuni economice din partea Americii de la Vatican. Deci, ce se va întâmpla cu China? Zilele Chinei sunt numărate. Pe ecran. A fost șocant când am văzut asta, prieteni. Trump spune acum că Cuba poate primi petrol din Venezuela. Stați un minut acum. Ce? Trump tocmai a spus că Cuba poate cumpăra acum petrol din Venezuela. Întrebare. Cine vinde acum Cubei acel petrol din Venezuela? Haide, vorbește cu mine, cei care sunt în direct. Cine controlează acum petrolul din Venezuela, încât Cuba poate primi petrol din Venezuela? Vorbește cu mine. Asta e Stella, asta e Doneta, e America. Așa că acum, când legea duminicală este aplicată, e clar. Cuba nu va fi scutită dacă nu sunt de acord cu legea duminicală. Apoi vine embargoul. Nu poți cumpăra, nu poți vinde, nu poți face comerț, nu poți exporta și nici nu poți importa ca națiune și apoi ca indivizi. Să continuăm. Apocalipsa 13. Ce se spune despre papalitate? Cine este ca fiara? Cine poate să-i facă război? Dar papalitatea nu are armată, asta e. Deci, pe baza acelui capitol din Biblie, cine dă papalității brațul său militar mai întâi? Este America. Câte dovezi mai trebuie să confirm? America face treaba murdară a Vaticanului, iar China este următoarea și China trebuie să cadă. Acum oprește-te chiar aici. Nu spun că în acest moment America va lansa rachete direct asupra Chinei. Nu spun asta. Dacă se întâmplă asta, este o garanție pentru ceea ce spun. Nu spun asta. Ceea ce spun este că, din punct de vedere economic, China trebuie adusă mult mai jos, trebuie să cadă. Și că China nu va mai fi o amenințare pentru America financiar. Și în final, China trebuie să se încline în fața Vaticanului. Trebuie să se întâmple. Acum imaginați-vă, urmăriți asta. Imaginați-vă dacă America strangulează China, nu-i așa? Și Vaticanul intervine. Pot rezolva problema, eu pot rezolva problema. China, dacă ne readuceți complet în țara dumneavoastră,
Dacă sunteți de acord cu aceste condiții, voi permite Americii să înlăture strânsoarea. Vedeți? Bine, prieteni. Uitați-vă pe ecran. Uitați-vă la țările comuniste care nu au relații diplomatice cu Vaticanul. Uitați-vă la a doua casetă roșie, 4 țări, China, Coreea de Nord, Laos și Vietnam. Războiul din Vietnam, cineva poate spune, războiul din Vietnam, încă o dată, războiul din Vietnam. Observați, acestea sunt țările voastre, țări comuniste. China, Vaticanul nu are legături diplomatice. Care dintre ele este cea mai puternică? China trebuie să cadă. Și de ce o țară comunistă care nu se concentrează pe islam, acum, China? De ce? În 1798, politica care alcătuiește comunismul a doborât papalitatea. În 1798, în Franța. Da, și Daniel, capitolul 11, versetele 40 și 41, spune că regele Nordului, Vaticanul cu America, nave, da, cai și care vor veni împotriva acestor țări. A început în 1989, 1991, continuă și acum. China trebuie să cadă. Nu vă pun o întrebare, vă spun pe baza cuvântului lui Dumnezeu, cuvântul sigur al profeției. Vreau ca voi toți să citiți Cartea Educație la pagina 178. Citiți-o. Noi, ca AZș, trebuie să fim capabili să le spunem oamenilor unde ne aflăm, pe baza profețiilor din timpul sfârșitului, cu data și evenimentul real. Pe ecran, proaspăt scoase din presă. Iată, China spune că susține Iranul. Vedeți acum. Susține Iranul pentru că China știe că este ținta. Pe ecran. Prietenii mei, vreau să vă pun o întrebare. Care a fost unul dintre principalele motive pentru care Trump a spus că trebuie să răstoarne Iranul? Haideți, vorbiți cu mine în secțiunea de comentarii. Care a fost unul dintre motivele pentru care Trump spune că trebuie să-l eliminăm pe Ayatollah? 1. Haide, ce motiv? Ok, cineva a întrebat, ce zici de Rusia? Rusia nu este comunistă. Rusia, acum din 1991, nu mai este comunistă. A fost odată comunistă, dar din 1991 nu mai este o țară comunistă. Ok, bine, acum ce? Ok, Winsome, în legătură cu armele nucleare. Mulțumesc, Winsome. În legătură cu armele nucleare. Cine este asta? Danet. Pe ecran scrie. Trump a spus că trebuie să atacăm Iranul pentru a-l împiedica să dețină o armă nucleară. Serios? Următoarea propoziție. Acesta este același președinte care a spus facilitățile nucleare ale Iranului au fost distruse. Fă o să aibă sens. Trump a spus odată, apropo, este chiar pe ecran. Când citesc o postare, predicatorule, când citesc o postare, verific faptele. Iată de ce. Verific faptele. Iată de ce. Mulți dintre acești oameni în mass media vă dați seama că fac declarații și nu le dovedesc în timp real. Și de multe ori, când verificați faptele, ceea ce spun este o minciună. Până când vă dați seama că este o minciună, este prea târziu. Minciuna aceea a făcut înconjurul lumii. Și de aceea, când citesc aceste declarații și îi aud vorbind, verific faptele a ceea ce spun. Înainte ca eu, Andrew Henry Quez, să vă aduc ceea ce spun. Credibilitatea mea este în joc.
Vă datorez vouă, familiei mele, salvat pentru a sluji. Așadar, iată-l pe Trump spunând că a distrus instalațiile nucleare ale Iranului. Asta era iunie, adică 25 iunie 2025. Deci, unde avem informații în 2026 că Iranul are arme nucleare? Adică au reconstruit acea instalație nucleară în câteva luni. Vă spun eu că nu veți avea un război cu mine și nu veți avea un al treilea război mondial cu mine. Asta vă pot spune. Armata Statelor Unite întreprinde o operațiune masivă și continuă pentru a împiedica această dictatură foarte rea și radicală să amenințe America și interesele noastre naționale de securitate fundamentală. Vom distruge rachetele lor și le vom demola industria de rachete. Va fi din nou complet distrusă. Din nou, vom anihila marina lor. Did you all catch the word again? Ați prins cu toții cuvântul din nou? De ce din nou? Iubiților, haideți să revenim aici. Cei care sunt în direct cu mine acum, despre care scandal nu vorbește presa? Care scandal a fost aproape uitat de vineri? America atacă Iranul? Vorbiți cu mine. Care scandal? Desigur, Oscar, fragmente din predică, dosarele Epstein. Mass media are o întrerupere de curent, tot ce ține de Iran, pe ecran. Congresmanul Thomas Massie spune că bombardarea unei țări din întreaga lume nu va face ca dosarele Epstein să dispară. Și aceasta este postarea lui. Ori de câte ori citești ceva, verific faptele, ca să mă asigur că a spus într-adevăr asta. Reputația mea este în joc. Vă datorez vouă, familiei mele, salvat pentru a servi în direct. Treceți de asta. Aceasta este Catherine Austin Fitz. Din nou, trebuie să am o discuție cu ea. Ce spuneți, predicatori? Ce spuneți? Da, acum ea va confirma pe măsură ce închei. Prin harul lui Dumnezeu vă voi prezenta partea a doua și partea a treia în continuare. Acesta este punctul meu de vedere astăzi. China. Punctul meu de vedere, în regulă, ea vă va spune cât de periculoasă este această societate exclusiv digitală. Ascultați și plângeți la ceea ce spune ea. Priviți cu atenție. Și de ce Iranul a trebuit să dispară, iar China, națiunea BRICS, China trebuie să dispară? Priviți cu atenție. Care ar fi efectul dacă am ajunge să avem o monedă digitală programabilă? Deci, dacă ajungem să avem un sistem 100% digital, fără numerar, fără bani de hârtie, ne îndreptăm rapid în această direcție. Ne îndreptăm în această direcție, deși încercăm să încetinim procesul. Așadar, rețineți, dacă milioane de americani încep să folosească numerar în cantități mari, acest lucru poate revoluționa complet situația. Așadar, recomand acest lucru. Dar dacă ne îndreptăm în această direcție, dacă vreau ca voi să nu puteți părăsi casa, banii voștri nu vor mai avea valoare dacă părăsiți casa. Dacă vreau ca voi să puteți mânca doar anumite alimente și dacă vreau ca voi să puteți mânca alimente preparate din insecte și să nu puteți cumpăra carne adevărată, banii voștri nu vor mai avea valoare pentru a cumpăra carne adevărată. Dacă vreau să vă vaccinați o dată pe lună și vă oblig să vă vaccinați pe voi și familia voastră, dacă nu o faceți, vă voi opri banii. Așadar, am control complet asupra alimentelor voastre, asupra sănătății voastre, asupra călătoriilor voastre, asupra tuturor lucrurilor. Așadar, nu mai sunteți într-o democrație sau într-o republică democratică. Sunteți într-un sistem de sclavie. Dacă vreau ca copiii voștri să părăsească casa și să meargă la un internat unde eu controlez educația lor, dacă nu sunteți de acord, vă opresc banii. Catherine Austin Fitz.
Cred că este foarte greu pentru oamenii care au crescut și s-au bucurat de libertatea occidentală și de libertatea umană să-și imagineze la propriu că intrăm într-un sistem în care, la propriu, casele, mașinile și comunitățile noastre devin lagăre de concentrare digitale. Îndurare, prea iubiților, dacă credeți că nu vom mai avea o pandemie, vă așteaptă o trezire brutală. Și imaginați-vă dacă acum ar impune ca fiecare persoană să vină, să-și suflece mâneca și să primească înțepătura Babilonului, vrăjitoria Babilonului, acul Babilonului în braț, altfel vă oprim banii. Vedeți cât de aproape suntem de sfârșit? Și de aceea voi spune, dacă nu planificăm, planificăm să eșuăm. Puneți în aplicare cele 5 chei ale supraviețuirii. Și realitatea, pe măsură ce sistemul financiar devine din ce în ce mai controlant și mai invaziv, e un pic ca și cum am crea un țarc în jurul nostru, iar CBDC-urile, monedele digitale ale băncilor centrale și pașapoartele vaccinale sau actele de identitate digitale sunt un fel de ultimă închidere a porții. E ultima închidere a porții, de aceea Iranul a trebuit să plece. Iranul. Pentru că ultima națiune care este capabilă să conteste statutul de superputere mondială al Americii este China, singura, nu Rusia. China are o economie mai puternică decât Rusia, iar iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și China va cădea următoarea. Partea pieței. Vedem închiderea porții la nivel macro-global. Urmează nivelul individual. Vine la noi. Și care este termenul lor limită? Care este termenul lor limită pentru a închide această poartă, pentru a înrobi întreaga lume? 2030 este termenul lor limită. Acesta este termenul lor limită. Numai Dumnezeu știe dacă va permite. Numai Dumnezeu știe. Acesta este termenul limită. Același termen limită din partea papalității, 2030, fără cumpărare, fără vânzare, slujba de duminică până în 2030. Este clar în ce vreme trăim. Și de aceea, prieteni, așteptați-vă la o criză globală, chiar și la o criză cibernetică. Imaginați-vă, dacă ar avea loc un atac cibernetic, ar distruge China, ar închide China. Și imaginați-vă care ar fi condițiile pentru China comunistă. Trebuie să cadă. Regele Nordului trebuie să înlăture comunismul. Trebuie să se întâmple. Trebuie să se întâmple. Prieteni, las asta aici deocamdată. O voi lăsa aici deocamdată. Și prin harul lui Dumnezeu vreau să parcurgeți cu toții materialul. Tot ce am spus, verificați faptele. Vă rog, dacă vedeți adevărul, trăiți și împărtășiți. S-ar putea să nu mai avem niciodată această oportunitate, pentru că timpul se scurge și foarte, foarte curând vom vedea fiecare sprijin pământesc tăiat, la nivel macro, la nivel micro. Este timpul să implementăm cele 5 chei ale supraviețuirii. Dar există o promisiune în Isaia 33:16. Pâinea și apa noastră vor fi sigure.